Da, dar mai degrabă ba. Bucurați-vă ochii cu un cadru familiar, camera miresei. Recunoașteți persoanele obișnuite? Domnișoarele de onoare atente, mama miresei zâmbind de ușurare, însă și mireasa strălucitoare. Și fetița cu flori care visează la ziua în care va ține buchetul. Apoi sunt eu. Cine e femeia misterioasă cu perna plină de ace? Sunt eu, Lauren Crandall, consultant de nuntă junior. Junior înseamnă că șefa mea îmi urlă niște ordine în timp ce eu fac toată munca. Sunt croitoreasă, curier, asistentă, orice. Fac tot de ce e nevoie pentru a mă asigura că lucrurile evoluează perfect în ziua cea mare. Deși s-ar putea să nu mă credeți, totul merge ca la carte. Ei bine, de cele mai multe ori. Să știți că nunțele, în esență, sunt pline de pericol. De asta aveți nevoie de mine. În ziua cea mare este sarcina mea să mă gândesc ce poate merge prost. Îmi fac griji pentru voi. Eu mă ocup de depanare, de soluționarea problemelor și, ocazional, fac miracole. Bine, e rândul tău. Nu uita să zâmbești. Ești atât de frumoasă. Mulțumesc. Bine, tatăl? Organizând peste 100 de nunți, am realizat că există un set de reguli nescrise pe care trebuie să le cunoască fiecare consultant de nuntă. Regula numărul 1. Fă-ți treaba și nu-ți asuma meritele. Permite-i miresei și mirelui să aibă sentimentul împlinirii pentru ziua lor perfectă. Ajutându-i să-și atingă visul, fă ca fiecare detaliu să fie meritat. Salut! Bună! Da, am telefonat pentru a rezerva o formație pe 10 octombrie. Mireasa și mirele ar dori pe cineva care cântă și rock și polka. Da. Puteți aștepta o clipă? Bine. Alo, Casa de Piatră? Bună, Barbara! Mulțumesc. Știi, îmi pare atât de rău că te-ai certat cu domnișoara ta de onoare, dar mai aveți timp până la nuntă. Sunt convinsă că vă veți împăca până atunci. Poftim, domnișoară. Nu cred că va trebui să găsești o copie de rezervă, nu. Bine, o să te sun cât de repede pot, în regulă, da. Mulțumesc, papa. Bună. Scuze, unde rămăsesem? Lauren, vino aici. De fapt, îmi pare foarte rău, însă trebuie să închid. Te sun mai târziu. În regulă. Pa. Da? Nu vei crede ce s-a întâmplat. Ce? Tocmai ni s-a comandat organizarea nunții Darley Tedansky. Cine e Darla Tedansky? Fiica regelui cârnaților. Grozav? Ba, nu e grozav, este extraordinar. Va fi cea mai mare nuntă din Chicago. Știi ce înseamnă asta? Zile lungi de muncă și, practic, nopți fără somn? Înseamnă un editorial garantat în ziua miresei. Imaginează-ți publicitatea. Oricum să nu spui că am uitat de tine, domnișoară. Dacă totul merge fără probleme, vei primi promovarea despre care am vorbit. Serios? Extrem de serios. Lauren Crandall, consultant senior.
Vei avea propriile tale contracte, asistentul tău și, bineînțeles, o mărire de salariu. Nu știu ce să zic. Nu zi nimic. Corespondentul va fi aici în 10 minute. Trebuie să te pregătești. Mă ocup de asta. Ziua Miresei e revista mea preferată. Mai ales când apar în ea. Ai grijă, draga mea. Imaginea înseamnă mai mult decât salariul. Biscuiți cu afină, chiar eu i-am făcut. Nu-i așa, dragul mamei Snickers? Gestionați propria afacere și mai găsiți timp pentru a coace? Nu știu cum reușiți. Da? Ce-a fost asta, dragă? Nimic, G, doar mă gândeam la florile pentru nunta Hanscom. Ei bine, despre ce să vorbim? Mireasa vrea gardenii. Dar nu e sezonul gardeniilor. Am putea comanda în California, însă vom depăși bugetul. Crinii sunt o alternativă frumoasă. Și dumneata ești consultant? Junior consultant. Câte un pic de organizare pe aici pe acolo, dar nu ar exista Jennifer Douglas Production dacă nu aș face eu toată munca. Voi fi la biroul meu dacă aveți nevoie de mine. Unde rămăsesem? Îți ziceam despre nunta Tedansky. Așa e, trebuie să spun că e foarte mult de lucru pentru 2 persoane. O corectare, dragă, pentru o persoană. Asistenta mea tocmai a divorțat și e puțin emoțională pentru a organiza acest mare eveniment. O situație tristă. Foarte tristă. Vreau să clarific, nu sunt prea emoțională. Regula numărul 2. Un profesionist nu-și pune niciodată viața personală în calea muncii sale. Ne-am despărțit acum un an. Și având în vedere că soțul meu m-a înșelat, era cel mai bun lucru care mi s-ar fi putut întâmpla. Deși căsnicia mea nu a mers, mai cred din toată inima în sfințenia instituției. Snickers! Prostule de meu! Snickers! Primul meu pas spre promovare a fost întâlnirea cu noua clientă, Darla Tedansky. G a vrut să vină cu disperare, dar a intervenit ceva. În traducere, poza pentru portretul cu Snickers. Scuzați-mă? Puiule, ești reprezentatul Zen, batoane energizate? Nu, am venit să mă întâlnesc cu Darla, sunt organizatoare de nunți. Ești Loren? Pupici? Ce dulce ești! Așteaptă o clipă. O chem pe șefă. Deci, aștept să vină prințesa porcinelor. Mă întreb dacă îi seamănă tatălui ei. Bine, de fapt, Darla nu arată deloc a fiică de rege al porcinelor. Bună, trebuie să fii Lauren? Bună, mă bucur să te cunosc. Și eu. Spune-mi, de cât timp ești asistenta lui G? De 3 ani. Bravo, nu știu cum de m-aș descurca să am o șefă. Cu ce te ocupi? Am o agenție de publicitate. Știi tu, lucruri stresante. Oricum, destul despre mine. Jim mi-a spus că ești perfecțiunea în detalii. Terapistul meu numește asta tulburare obsesiv-compulsivă. Păi îmi convine. Adică având în vedere că nunta e într-o lună. O lună? Da, convenisem cu un alt organizator, dar nu ne-am înțeles. Poftim dosarul ultimului consultant. Ai aici tot ce-mi place și nu prea. Până și ideea ce pantofi să poarte fetița cu flori. Scuzați-mă că vă întrerup. Yogi Britney are criză sciatică. O, Doamne, ți-am spus că Britney nu are voie să stea în poziția lotos. Trebuie să plec. Dacă ai întrebări, cheamă-l pe Mark. Lauren, noroc. Oh, Britney. Ești stresată? Mark e bine. Aici e problema. Poate cineva să ne dea gheață sau să cheme ambulanța? De ce nimeni nu face nimic, Mark? Te rog. De ce v-am angajat pe toți? După ce am stat o noapte marcând cu diferite culori dosarul Darle, am rezolvat o problemă ca imediat să intru în alta. Tinerii Cibrianes, un cuplu frumos italian din sud, se căsătoreau. Spre disperarea Miresei, mirele a vrut să uimească prin apariție măreață. Iată-mă aici! Regula numărul 3. Nimănui nu-i pasă de miră. Toți au venit doar să vadă mireasa. E în regulă. În cele din urmă el face o plonjare, nu-i așa? Doamne! Ține-te bine! Ține-te, dragă, stai așa!
E în regulă? Totul e sub control. Știam că se va întâmpla ceva. Cobor imediat. Stai pe loc, bine, iubitule? E puțin greață, dar mă descurc. Te iubesc. Și eu te iubesc. Nu sunt rănit, e în regulă. Trebuia să o ascult pe mama. Nu-ți face griji? Vei reuși, dragule. Cât de repede poți aduce o mașină cu pompieri la St. Alfred? Sunt bine. Sunt bine. Rezistă, îți promit că te vom da jos. Aproape ai ajuns. În regulă? Bine, încearcă să te relaxezi. E ușor să spui. Unde plecați în luna de miere? În Tahiti. Vreau să închizi ochii și să-ți imaginezi că deja ești acolo, bine? Vezi plaja de nisip alb, apa limpede. Ții în mână Mai Tai. Nu-mi plac băuturile cu fructe. Bine, o bere. Și nu uita să te dai cu o cremă de protecție solară. Soarele e fierbinte. Te descurci bine. Relaxează-te. Lasă-mă să ghicesc. Mirele s-a țăcănit de prea multă iubire? Ce face? Își dă cu cremă protectoare. I-am zis să-și vizualizeze luna de miere ca să rămână calm. Unde crede că este? În Tahiti? În Tahiti? E frumos. Ai fost vreodată acolo? Nu, dar e pe lista mea. Lista ta? De locuri unde vreau să călătoresc. Nu știam că oamenii au liste pentru astfel de lucruri. Am o listă pentru toate. Mă ajută să țin lucrurile sub control. Și care e distracția în asta? E în regulă. Sunt în regulă. Am să mor. Nu te las, amice. Stai așa. Vino aici. Relaxează-te. Așa, mulțumesc. Deci te vei gândi de 2 ore înainte să faci asta data viitoare, da? Bună treabă, Nicky. Știi, aș fi urcat și eu, dar tocmai mi-am luat prânzul. Da, sigur. Ești întotdeauna ultimul, frate, dar primul care iese. Bună. Bună, îți mulțumesc foarte mult. Nu, eu îți mulțumesc. Ai fost grozav acolo. Îmi făceam munca. Sunt Lauren, organizatoare de nunți. Nick, pompier. La ce naiba te gândeai? Ești un idiot. Cred că trebuie să plec. Mă cheamă datoria. Da, și eu. Bine. Deci, ne mai vedem. Da, așa sper. Pa. Pa. Oh, ți-am spus că am văzut-o pe mama lui Brad la Dominics? Îi spuneam, ce păcat că v-ați despărțit. Ea mai are sentimente plăcute pentru tine, Lauren. Păcat că fiul ei nu are. Știi, nu este prea târziu să te răzgândești în privința divorțului. Mamă, am semnat deja actele. Te-ai grăbit, draga mea. Căsătoria nu este o vacanță. E nevoie de mult efort pentru a rămâne împreună. Nu e așa, dragule? O, da, dragă. Nu înțeleg. Voi doi păreați un cuplu perfect. Ne-am despărțit. Ei bine, e motiv pentru consiliere, draga mea, nu pentru divorț. Mariajul nu e ceva care poate fi returnat ca un pullover care nu ți se potrivește. S-ar putea să vă întrebați de ce mama mea e atât de nerăbdătoare să accepte un adulter. Ei bine, pentru început, nu știe nimic. N-am avut curajul să-i spun. Adică priviți-o. Este simbolul soției perfecte. Mi-a fost teamă să o dezamăgesc. Vreau doar să fii fericită. Știu, mamă, dar nu am nevoie de un bărbat pentru a fi fericită. Nu poți să-i dai lui Brad o a doua șansă? Salut, e cineva acasă? Oh, Doamne, nu ai făcut-o. Ai încredere în mine. Este pentru binele vostru. Bună, Brad! Mă bucur să te văd. Mă bucur să te văd. Și pe dumneata, Hank? Abia așteptam să gust celebrul dumitale chili. Uite, Lauren, ți-a adus trufe. Știu că sunt preferatele tale. Ba, nu sunt. Ba da, Ba, nu. dragă, nimeni nu poate goli o cutie de bomboane ca tine, nu-i așa?
Așa e. Ai adus și actele de divorț? Trebuia să le semnezi acum 3 săptămâni. Pot să vorbesc cu tine afară pentru un minut, te rog? Da. De ce ai venit? Mama ta m-a invitat. Bine, bine. Vrei să fiu sincer? Asta ar fi în premieră. Actele pentru divorț m-au speriat cu adevărat. Știi întreaga finalitate a situației. Cred că ai făcut lucruri destul de finale când te-ai culcat cu manicurista mea. Vrei să aud mama ta? Ce vrei, Brad? Un pic de timp. De ce? Nu mă răzgândesc. Știu, trebuie doar să mă obișnuiesc cu ideea, atât. Dragă, ne simțeam bine împreună. La colegiu poate, când eram tânără și proastă. Nu vorbești serios. Ba da. Scumpă, crede-mă, nimeni nu te cunoaște mai bine decât mine. Brad, poți să mă ajut să deschid sticla de vin, te rog? Sigur, mamă, sunt atât de fericit că înțelegi. Mulțumesc. Deci când îmi permiți să te cuplezi cu cineva? De ce oamenii căsătoriți simt întotdeauna nevoie de a converti singuratici? Mizeriei îi place compania? Foarte amuzant. Ce zici de vărul meu, Barry? E drăguț. Este alergic la lumina soarelui. Bine, o alegere proastă. E dulce acela. E gay. Păi nimeni nu și-a întâlnit soțul dintr-un bar oricum. Ai încercat să accesezi singură și caut.com? Doamne, vrei să încetezi? Nu mă uit. Asta face parte din planul meu. Ce plan? Trebuie să-mi concentrez toată energia pentru a obține promovarea. Te rog, e doar o scuză ca să nu fii disponibilă. Nu sunt. De fapt, am întâlnit pe cineva la nuntă astăzi. Alo, Antena? Un pompier. Îmi plac pompierii. De ce sunt întotdeauna atât de fierbinți? Doamne, cred că e din cauza uniformei. Frumos și fără minte? Nu, de fapt a fost atât de dulce și amuzant și a avut cel mai fermecător zâmbet pe care l-am văzut vreodată. Sună nemaipomenit. Știu, este exact ceea ce caut. Dacă ai căuta măcar. Știu. Grozav. Brad? Mai rău. Barbara, mireasa. Mă întorc imediat. Mult noroc! Alo? Barbara, nu trebuie să comanzi invitațiile săptămâna asta, nu. Nunta ta nu e decât peste 3 ani. Dumnezeule, îmi pare rău. Scuze. Salut! Salut, Nick. Lauren, nu-i așa? Da. M-am gândit la tine toată ziua. Serios? Da, despre lista de lucruri. Ți-ai amintit? Și ce e cu lista mea? N-ai spus că faci liste pentru orice? Da, Chiar și pentru lucrurile pe care le cauți la un tip? da. Știi, este foarte lungă. Sunt convins că este. Deci, ar fi înalt, brunet, semifermecător, băiat rău, pompier. Ar fi pe listă. Scumpii, mi-aduci băutura? Darla. Laura, bună. Este Lauren, de fapt. Bineînțeles, scuze. E în regulă. De unde vă cunoașteți? Abia ne-am întâlnit astăzi. Da. Ce drăguț. Ei bine, eu o să mă întorc la prietena mea. De ce nu te alături nouă? Ai promis că vei dansa cu mine? E în regulă. Mi-a făcut plăcere să vă văd pe amândoi. Da, și mie. Unde ai fost? Nu o să-ți vină să crezi. Ce? Pompierul viselor mele se căsătorește cu clienta coșmarurilor mele. Aoleu! Putem pleca? Da. Așa a fost. James Nicholas Corina. Am înțeles imediat de ce Nick preferă al doilea nume și nu primul. James e prea sobru pentru un tip chiper și liber ca Nick. Dar ce mai contează? Regula numărul 4. Nu te încurci niciodată cu Mirela.
Și apelează-l pe Jacques. Află dacă poate zbura din Paris pentru a-mi face părul. Dacă da, va trebui să cumpere un bilet pentru pudelul lui. Până n-am uitat, rezervăm o sesiune în acea cameră de oxigen hiperbaric, bine? Regula numărul 5. Stai departe de mireasa psihopată. Mireasa psycho este cineva care a pierdut complet contactul cu realitatea. Cazul Darla. Bonjour, Jacques. Te sun de la biroul doamnei T. Trebuie să vorbim despre culoare. S'il vous plaît. Tu ce crezi? E uimitoare. Arăți ca o regină. Regina Maria, poate. Această fustă mă face să arăt ca o navă. Teribil. Următoarea. Abia aștept să vezi asta. Doar ca să știi, nu sunt plătit să gândesc, doar să fiu de acord. Crede-mă, înțeleg. Dragă, singura dată când am auzit cuvântul egal a fost atunci când a vrut 2 la T. Poftim, puiule, se pare că ai nevoie. Mulțumesc. Frumoasă. Aoleu, de asemenea J-Lo. Cine e mireasa? Cui pasă, știm cum sunt toate. Bine, bine, nu-mi place. Mai încearcă. Aceasta e drăguță, ar arăta bine pe tine. E drăguță? Te face foarte tânără, cochetă? Nu. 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 Iată-ne. Nu. Prostească. Uite, uite, uite. Regula numărul 6 este o completare la regula numărul 5. Singurul lucru mai rău decât mireasa psihopată este mireasa indecisă. Nu. Nu, nu e bine. Nu. Bine? Nu. Nu, uitați. Oh, da. Dumnezeule, asta e. Este absolut superbă. Lauren? Am murit-o. Nu pentru că nu era frumoasă, ci pentru că mi-a amintat de rochia pe care am purtat-o la nunta mea. Îmi venea să plâng, dar din moment ce sunt profesionistă, am reacționat corect. Am mințit. Rochia pur și simplu nu te avantajează. Ei bine, cred că ar trebui să avem ceva personalizat atunci. După o zi mizerabilă cu Darla, așteptam cu nerăbdare surpriza pe care mi-o pregătise Bonnie. De ce nu mi-ai spus că era balul pompierilor? Știam că nu vei veni. Ai dreptate, Nick a logodit. Și dacă el e reprezentantul speciei de pompieri neapărat, sunt și alții. Chiar nu vreau să dau peste el. Nu o vei face, sunt mulți oameni aici. Care sunt șansele? Nick, Bonnie? ești singur în seara asta. Da, sunt. Și eu. Îmi place floarea din părul tău, crinul, e frumos. Mulțumesc. Floarea mea preferată. Va trebui să țin minte. De unde îl cunoști pe Nicky? Ne-am întâlnit la o nuntă. Lauren e organizatoare de nunți. Și ce anume face ca organizatoare de nunți? Nu vreau să plictisesc pe nimeni. Nu vei plictisi pe nimeni. Acum spune-le despre domnul Ciabrini. Mirele care a târnat? Da, tipul a crezut că ar fi o idee bună să coboare pe frânghii spre altar. Dar mireasa lui a fost de altă părere. Da, și-a tras un pumn. Știu, voia să anuleze totul. Glumești. Nu, până când i-am spus că va trebui să returneze cadourile. Toate astea sunt atât de stresante. Te rog, nu e cum salvezi viețile oamenilor. Ei bine, viața nu merită salvată fără relații bune și sărbători. Corect. O să beau pentru asta. Noroc. Noroc. Nu-mi venea să cred. Fostul meu soț nu le putea spune oamenilor cu ce mă ocup fără un râs protector. Și aici era o mică problemă. Era pe cale de a se căsători cu altcineva. Tipul e interesat de tine? Nu, nu este. E un caz clasic de sindromul mirelui panicat. Atunci când bărbații logodiți se sperie că vor fi cu o singură femeie pentru tot restul vieții lor. Crede-mă, acum Nick ar găsi atrăgător chiar și un stâlp. Mă îndoiesc. Oh, nu, trebuie să-l salvezi pe Robert de soția șefului de pompieri. Bine, du-te. Ce faci? Salut!
Nu-ți place cum dansez? Nu vreau să dansez, dar îți mulțumesc. Haide, sunt virtualul Fred Astaire, aici. Bună, Jay. Cred că e timpul să te duci acasă, frate. Hai, nu începe cu rutina fratelui bun. Lucrez aici. Ce zici de rutina fratelui treaz? E bine, barul e închis oricum. Asta la vista. Scuze? Nu-mi vine să cred că e fratele tău. De fapt, e un tip foarte bun, dar își pierde uneori controlul. E puțin stresat. Scuze? Poate ar trebui să dansăm, știi, pentru siguranță. De acord. Ești bun? Mulțumesc. Cu plăcere. Mama m-a învățat câte ceva. Mi-a spus că o femeie nu vrea un bărbat cu două picioare stângi. Cred că vorbea despre tatăl meu. Ei bine, mama ta este o femeie foarte înțeleaptă. Era, a murit. Îmi pare rău. Nu, să nu-ți pară. Și ar putea explica de ce Jay și cu mine suntem atât de diferiți. Din moment ce ea nu era prin preajmă când creștea, el nu înțelege cu adevărat femeile. Trebuie să plec. Așteaptă, și dacă trebuie să iau legătura cu tine? Dacă am o întrebare despre nuntă. Dar l-are numărul meu. Ei bine, de ce nu renunțăm la intermediar și mă lași să te invit mâine la prânz? Nu pot, am o nuntă uriașă la Shadow Peak. Bine, atunci te voi vedea acolo. Nu accept un refuz, nu-i așa? Nu. Faci o greșeală. După o seară confuză, i-am fost atât de recunoscătoare că m-a făcut să uit de muncă. Dar, din nefericire, în program era și câinele șefei mele, Snickers. Hotărâtă să orientez totul pe calea cea dreaptă, m-am concentrat asupra rutinei obișnuite. Preotul verificat. Muzicienii verificat. Flori verificat. Alo? Barbara, dacă îți cumperi rochia acum, va fi demodată când te vei căsători. Așteaptă o secundă. Alo? Lauren, nu putem găsi butoniere pentru cavalerii de onoare. Chiar lângă registrul de înscrieri. Barbara, trebuie să închid. Dar să acceptăm vânzarea de mostrăvera Wang despre care ți-am propus. Bine, pa. Ce este? Rochia mea e distrusă. Ce s-a întâmplat? Câinele mi-a făcut-o. Snickers! Nu intra în panică. Scuze? Care-i graba? Trebuie să prind câinele. S-a făcut? Snickers, vino! Haide, du-te din partea asta, eu din cealaltă. E câinele tău? Nu, al șefei mele. Poate ar fi trebuit să dea niște calmante pentru câini. Poate să-i împrumute câteva de ale ei. Oh, a dispărut. Așa, tu ia-o la dreapta?
Eu la stânga. Scuzați-mă, am o idee. Mulțumesc. Aici. Hai, vino. Snickers? Da. Vrei un biscuit? Snickers? Așa. Bine. Scuze, foarte bine. Mulțumesc. Ție-ți mulțumesc. Știi că suntem pompieri, salvăm atât de multe pisici și atât de puțini câini. Bine. Acum, dacă mă scuzi, trebuie să fac miracole. Doamnelor și domnilor, vă rog să luați loc. Bună treabă. Mulțumesc. Cred că facem împreună o echipă destul de bună, nu-i așa? Da, eu însă cred că aceste interacțiuni ale noastre sunt puțin nepotrivite. De acord. Da? Da. Ar trebui să avem aceste interacțiuni la cină. Nu asta am vrut să spun. Ei bine, ce zici de asta? Mai bine vorbim numai despre lucruri legate de nuntă. Bine. Bine. Darla mi-a spus că încă n-ai găsit un loc pentru recepție. M-am gândit la un loc minunat. Haide, oare nu e clar că se potrivește pentru o nuntă? Mă voi gândi la asta. Doamne, când ai spus că ai locul perfect, nu credeam că va trebui să mă schimb în cizme de drumeții pentru a ajunge acolo. Ai răbdare, aproape am ajuns. E frumos. Îmi place aici. Vin în weekend să mă relaxez. Eu dau cu aspiratorul să mă relaxez. Interesant. Ce faci pentru distracție? Îmi organizez dulapurile. Unde mă duci? Vei vedea. Nu-ți face griji. Nu sunt un ucigaș cu topor sau ceva de genul ăsta. De parcă mi-ai spune dacă ai fi. Poșeta ta ciripește. Da, știu. Știi că parcul are o regulă foarte strictă despre viața sălbatică în captivitate. Este walkie-talkie-ul meu. Scuze. Alo? Hei, Lauren, o femeie pe nume Barbara te caută la recepție. Spune să-și ia o bucată de tort și eu voi suna cât de repede pot. Mulțumesc. Niciodată n-ai un moment de plictiseală, nu-i așa? Nu. Aici e. Oh. Un bâlci? Ai încredere în mine. Bineînțeles. Voi avea încredere într-un tip logodit cu clienta mea. Voi continua să zâmbesc politicos. Când eram copii, obișnuiam să venim aici tot timpul. M-am gândit că ar fi un loc grozav pentru o recepție. E minunat. Dar nu cred că la asta se gândea Darla. Da? În afară de asta, trebuie să închiriem corturi și să aducem mâncare. Să calculăm câte creme antițânțari trebuie să cumpărăm. Bine, e o idee rea. Nu e o idee rea. Intenția contează. Bine, uite un alt gând. Ce-ar fi să facem o plimbare cu caruselul înainte să ne întoarcem? Haide, mă voi asigura că vei fi plătită pentru ore suplimentare. Doar o plimbare cu caruselul. Caruselul era distracția mea preferată când eram fetiță. Mie îmi plăceau mai mult mașinuțele. Uite, Lauren, o să fiu sincer cu tine. Nu te-am adus aici ca să vorbim despre nuntă. După ce ne plimbăm, chiar am vrut să vorbesc despre tu și eu. Știam că nu poate exista tu și eu care să-l împiedice pe logodnicul Darley, dar când Nick a spus aceste 3 cuvinte scurte, au sunat foarte bine. Mă afundam din ce în ce mai mult și a trebuit să-l opresc. Știi? Trebuie să plec. Chiar acum? Da. Nu vrei cel puțin să aștepți până când se oprește mașina? Cobor chiar aici. Ești bine? Da, sunt bine. Se pare că e căzut rău. Să mergem la spital. Nu, sunt bine. Bine, bine, bine. Hai, bine. Cum am spus? Așa e. Nu, sunt bine, jur.
Trebuie să te ducem la spital. Nu trebuie să merg la spital, urăsc spitalele. Asta e meseria mea, bine? După 2 ore la urgență și 2 pastile înghițite mai târziu, nu simțeam nicio durere. Trebuie să taci, bine? Bine, scuze. Locuiești singură? Da, nu, da, sora mea stă cu mine. Ea și prietenul ei s-au despărțit, nu știu. Salut? Salut? Nu cred că este aici. Nu vreau să te las singură. Ai luat multe medicamente pentru durere. Sunt bine, într-adevăr. Cu excepția, știi ce e cu adevărat amuzant și ciudat? Abia mă pot concentra. Dumnezeule, ce drăguț ești. Mulțumesc, mulțumesc. Mi-a plăcut astăzi atât de mult. Nu spitalul, dar parcul era distractiv. Mi-au plăcut bărcile cu vâsle și că caruselul era amuzant. Am căzut. Da. Sunt atât de proastă. Nu. Îmi placi, Nick. Îmi placi. Da. Știu că nu ar trebui, dar eu... Dumnezeule, e încă aici. Niciodată n-am întâlnit pe nimeni care a făcut o listă cu ce are de făcut înainte de se culca. Da, sora mea e cam ciudată. Cred că e drăguță. Bună dimineața, pacientă. Ce-ți face glezna? Mai bine. Ce se întâmplă în bucătăria mea? Sora ta m-a obligat să gătesc micul dejun. Ar trebui să guști clătitele lui Nick. Sunt mai bune decât ale mamei. Ar trebui să șez, gătesc eu. Păi da, mulțumesc pentru dejun, dar trebuie să mă duc la ore. Pa! Pa! Cum te simți? Confuză. N-am vrut să te las singura seară. Era în stare de șoc. Și Lily? S-a distrat la club până la 5 dimineața. Tu și sora ta sunteți foarte diferite. Da, e puțin spus. Sucul tău e proaspăt. Bine, e prea de tot. Eu apreciez efortul, dar sucul și faptul că ai rămas peste noapte, nu vreau să crezi că asta înseamnă ceva. Îmi vei spune acum că nu te întâlnești cu clienții? Bineînțeles că nu ies cu clienții. Bine, știi, asta se rezolvă. Mă descurc cu nunta. Nu poți! Dumnezeule, și mâncarea trebuie să fie altfel, iar bucătăria este o mizerie. Nu vreau să te rănești din nou. Nu o face. Vasele? Nu, nunta. Deci acum nu mă vrei la nuntă? Nu, te vreau la nuntă. E bine. Trebuie să plec la serviciu. Discutăm despre asta la cină? Categoric nu. Bine, minunat. Ne întâlnim la 6. Glumești? Nu glumesc niciodată când e vorba de mâncare. Gustă micul dejun și vei vedea. Unde ai fost? Ai venit la prânz. E 10:30 și am întârziat pentru că mi-am luxat glezna. Lauren, dragă, nu poți să fii handicapată la una dintre cele mai importante nunți din cariera mea. Nu contează? Darla te așteaptă în biroul meu. Spune că e ceva important și vrea să discutați. A spus despre ce e vorba? Despre nuntă, desigur. Acum grăbește-te. Ascultă, Darla, pot să-ți explic. Îmi pare foarte rău. Nu știu ce să-ți spun. Ba, nu trebuie să-mi spui nimic. Mă simt atât de groaznic, nu ai idee. Nu e vina ta. Nu este?
Desigur că nu. Cum ai putut întârzia la o întâlnire pe care nu am stabilit-o? Atunci de ce plângi? M-am certat cu logodnicul meu noaptea trecută. A fost atât de rău încât chiar m-a amenințat că va anula nunta. De ce v-ați certat? Din cauza listei de invitați. E o prostie, într-adevăr. De aceea știu că ne poți ajuta să rezolvăm lucrurile. Desigur. Sper că nu deranjează. I-am spus că ne putem întâlni aici. Da? Știu doar că dacă vede aici o persoană cu simț practic, va fi rațional. Corect. Scuză-mă un minut, bine? Mulțumesc, mă întorc imediat. Bună, Loren. Nu-i așa? Da, da. Ascultă, îmi pare foarte rău pentru noaptea trecută. Nu-ți face griji? Nu, serios. Știi, nu putem discuta acum, aștept un client. Dar spunea că vrei să vorbim despre lista de oaspeți. Credeam că e între Mire și Mireasa. Este. Așadar, Nick vine? Nu din câte știu. Dragă, bună! Deci așteptăm Mirela. Sunt eu. Jay este James, Mirela. Dar credeam că Nick... E cavaler de onoare. Bineînțeles. Acum să ne ocupăm de listă. Regula numărul 7. Tot ce poate merge prost, poate merge prea bine. Până la urmă, Nick nu era logodit. Gata cu confuzie, gata cu vina. Clarificasem lucrurile. Să mergem! Toată lumea afară! Toată lumea afară! Stai puțin. Bună treabă! Bună! Salut! Haide toată lumea! Toată lumea sus! Ce ușurare, parcă am tineri. Băieți, săptămâna viitoare vă voi arăta cum să coborâți pe stâlpul de incendiu. Ce face glezna? Mai bine, mulțumesc. Bine, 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 destul! Trebuie să stau cu ei până când părinții lor ajung aici. Te deranjează dacă îi rămân cu noi? Nu deloc. E bine, îți promit că va merita să aștepți. Între timp, cine vrea să ne jucăm? Gata! Am prins-o! Fii atentă. Mulțumesc! Cu plăcere. Wow! Deci, merită așteptatul. Bine, fă-mi pe plac. Da, și ultima dată când ți-am făcut pe plac, am ajuns cu o gleznă luxată. Uite pe unde calci. Vezi unde pășești. Mulțumesc! Îți dai seama că nu sunt o mare fan a surprizelor. De ce nu? Surprizele pot fi cea mai frumoasă parte a vieții. Vorbește în numele tău. Vai, e uimitor. Crezi? Am descoperit locul când a izbucnit un incendiu în clădirea aceasta. Am venit să iau aer și uite, nu puteam să cred ce frumos e. E superb. Ești gata să mănânci? Nu vreau să plec. Bine. Atunci nu e nevoie. Sper că nu te deranjează să iei cina în aer liber. Pentru un tip căruia nu-i place să planifice nimic, fără îndoială a necesitat efort. Pun pariu că ai făcut chiar și o listă. Da, am făcut-o, dar merită cu siguranță. Un pahar de vin? Te rog, mulțumesc Cu plăcere. Noroc. pentru surpriză. E incredibil. Da, mă bucur foarte mult că ai venit în seara asta. Începusem să mă convin că nu te interesează deloc. De fapt, există un motiv pentru care am fost atât de distantă. Credeam că tu și Darla sunteți împreună. Nu e o nebunie. Nu e o nebunie, dar la și cu mine am ieșit. Ați fost un cuplu? Nu, am avut 2 întâlniri, n-a fost nimic. A fost ciudat să vă văd împreună la bar. Se ținea Sky de tine? Darla e doar un flirt, bine? N-am fost împreună, crede-mă. Jay trebuia să ne întâlnească, dar n-a putut pleca de la serviciu.
Lauren, nu mă joc. Sunt un tip direct. Sinceritatea este foarte importantă pentru mine. Darla nu e genul meu. Care este genul tău? Ei bine, începând cu elementele de bază. Femeie nefumătoare, de preferință fără cazier, necăsătorită. Știu că nu vreau să am de-a face cu niște soți plictisitori. Inteligentă, sensibilă, ușor obsesiv-compulsivă, nemaipomenit de frumoasă. Cineva ca tine. Mulțumesc. Te rog. Ai de gând să fugi dacă încerc să te sărut din nou? E foarte drăguț. Scuze, e cam murdar. Oprește-te. Cetățenii te arestezi și îți ordon să te întorci în pat. Am întârziat la muncă. Îți scriu un bilet. Hainele sunt inamicul nostru. Te deranjează dacă o iau. Tocmai am curățat-o. Lășe Corina, lăsăm totul la ușă. Da, și se pare că totul e pe podea. Te descurci? Pot încerca. Bine. Cred că am ceva ce te-ar putea ajuta. Voiam să-ți dau asta seară, dar am uitat. Poftim. O piatră? Credeam că fetelor le se oferă pietre sub formă de inel. Da, nu e o stâncă, e o piatră. O piatră de îngrijorare. Ori de câte ori te simți cu adevărat stresată, o freci și grijile pleacă. Mulțumesc. Cu plăcere. Ce drăguț. Voi mai rămâne câteva minute. Bine. Scuze, am întârziat. G? E
altcineva aici? Am o armă! Snickers! De ce mă urăști? Am plecat la conferința de nunți în Atlanta. Te rog să-l iei pe regele Snickers și să ai grijă de el azi. Grozav! Lauren? Bună, sunt Linda Tedansky, mama Darley. Salut! Mă bucur să vă cunosc. De asemenea, ce cățeluș adorabil. E fermecător. O să-l las aici și vom merge acolo să vorbim. Da. Vă rog, intrați. Luați loc. Vă rog să mă scuzați. Scaunul ăsta e de fapt un pic mai confortabil. Mulțumesc. Da, e mai bine. Bine. Să vorbim. Cum îi așezăm pe invitați? Mi-ați spus că mama dumneavoastră a vrut să fie lângă prietenii ei de la bingo și de fapt i-am pus pe toți la masa 20. Totul e în regulă, doamnă Tedansky? Nu chiar. Nici nu sunt sigură că e bine să-ți spun, dar te plătim pentru remedierea situațiilor. Așa e. Permite-mi să-ți spun mai întâi că Darla este o fată minunată. Da, bineînțeles. Pur și simplu a fost mereu cam sălbatică. Dar cred că de când s-a logodit însă... L-am văzut ieri pe unul dintre cavalerii de onoare la fiica mea. Doamne Tedansky, nu e nimic neobișnuit în legătură cu asta. Gol. Cu Darla? Erau... Știți, din întâmplare, cine? I-am văzut doar ceafa, dar cred că era fratele lui. Nick? Da, cel cu care ieșea. Imposibil. Cu Darla, orice e posibil. Credeți că Darla și Nick sunt... Au o aventură? Mă tem că da. Nu știu ce să fac. Nici eu. I-am spus lui Bonnie că era o urgență și să vină la bar. Chiar dacă am avut o oră fericită, nu m-am ales cu niciun dram de fericire din asta. Care e rostul? Am decis să am încredere în oameni și uite ce se întâmplă. Sunt o idiotă. Ba, nu ești. Pot să-ți ofer o băutură? De ce? Ca să mă atragi într-un fals sentiment de siguranță și să-mi frângi inima? Mulțumesc, nu. Nu contează. Prea dură? Doar un pic. Adică în apărarea lui Nick, doamna Tedansky a spus că i-a văzut doar ceafa. Ei bine, a spus că era fratele. Câți frați are el? Unul, cred. Uite, nu vreau să trag concluzii pripite. Nu vreau să te îndrăgostești de un alt Brad. Ai încredere în mine. Cu siguranță Nick nu e Brad. Sau poate că este. Adică mi-a spus că nu e ca fratele său, dar cine știe. Sunt derutată. Ce are de spus Nick? Nu știu. Nu i-am răspuns la apeluri. Poate ar trebui să-i dai șansa să-ți explice. M-am săturat de o a doua șansă. Salut! E cineva acolo? Sunt aici. Bună, Lauren! Bună, Darla. Tocmai lucram la masa ta pentru o recepție. Tu ce crezi? Bine, pentru că dacă nu-ți place, vreau să spun că pot... Uite de masă! Vreau să mă căsătoresc mai devreme. Cât de mult mai devreme? Sâmbătă aceasta. De ce nu mai aștepți încă 2 săptămâni? Pentru că nu pot. Ascultă, Darla. Dacă voi trece prin inconvenientele imense de a vă deplasa nunta, am nevoie de un motiv mai bun decât nu poți. Sunt însărcinată. Ei bine, sunt sigură că Jay va fi un tată grozav. Nu e al lui. Poftim? Am spus copilul nu este al lui. Al cui este? Darla.
Al cui? Al fratelui lui. Ce naiba e în neregulă cu tine? Ai totul și întreci măsura. Crezi că doar pentru că te-ai născut bogată, asta îți dă dreptul de a trata oamenii așa cum o faci tu? Ei bine, te anunț. A fi privilegiat nu înseamnă a avea dreptul. Ai terminat? Nu, n-am terminat, pentru că nu ți-am răspuns la întrebare. Nu, Darla. Nu voi schimba ziua anunții, pentru că, sincer, cred că asta face parte din ultima ta schemă. Așa că poți să mă alungi. De fapt, spune lui G să mă concedieze, dar nu o voi face. Va trebui să găsești o altă ieșire din această harababură. Îți sugerez să începi cu a fi sinceră cu oamenii la care ții, pentru că nu merită acest comportament. Acum am terminat. O să-ți pare rău de cele spuse. Câine prost! Dă-mi aia! Prostule, dă-mi încoa! Bun băiat, Snickers, bun băiat, da. Ești un băiat așa de bun, da. Bun, băiețel, bun. Chiar dacă probabil mi-am stricat șansele de a obține această promovare, spunându-i Darlei tot ce gândesc, a fost pentru prima dată când mi-am apărat demnitatea și m-am simțit minunat. Ce faci aici? Trebuie să vorbim. Nu vreau să vorbesc cu tine despre nimic. Brad. Psihoterapeutul meu crede că ar trebui să ne împăcăm. Zău. El spune că nu voi evolua dacă mă limitez la eu. Trebuie să fim noi. Nu există noi. Nici nu a existat vreodată. A fost doar tu. Nu este adevărat. Ba da. Nu. Ba da. Da. Doamne, Lauren, ești foarte dură. Eu sunt dură. Tu m-ai înșelat. Ce-i cu voi, băieți? E atât de greu să rămâi credincios unei femei? De fapt, psihologul meu spune că nu se află în structura noastră genetică. Ai idee cât de mult m-ai rănit? Că mi-ai distrus toate speranțele pe care le-am avut în viața noastră. Știi? Ți-am spus că îmi pare rău. Scuzele nu sunt de ajuns. Semnează. Lauren, nu vrei să semnezi asta. Taci, Brad. Măcar o dată să am ultimul cuvânt. Semnează. Bine, dar mama ta va fi foarte supărată. Îmi asum riscul. Știi unde e ușa? Cine ești? Tu cine ești? Soțul lui Lauren? Pot să vorbesc cu ea pentru un minut? Scuze, e în baie. Spune-mi numele tău și transmit că ai trecut pe aici. Nu, nu e nevoie. La revedere. În dimineața următoare, când am ajuns la serviciu, mi-a trecut repede efectul de autoemancipare. G s-a întors la birou și eram sigură că voi fi concediată. Lauren? Aici acum. Ce naiba s-a întâmplat în timp ce eram plecată? G, ascultați, vă explic. Mi-ai distrus scaunul. Deci nu e vorba de Darla. Nu, cu excepția cazului în care ea este cea care a urinat pe el. Bineînțeles că nu. Snickers a avut un accident, dar numai pentru că i-a fost dor de dumneavoastră. Oh, puiul meu drag, vino la mami, Snickers. Du-te la mama ta, Snickers. Haide, Snickers, du-te la mama ta. Încearcă doar să vă facă geloasă. Poate. Ce spuneai despre Darla? Ei bine, eu mă întrebam dacă ați vorbit cu ea. Nu, dar am vorbit cu mama ei. Și mi-a spus să te felicit că te-ai ocupat de o situație delicată. A spus asta? Și că facem nunta în sâmbătă asta.
Încă mai lucrezi aici? Păi de ce nu? Gee, nu cred că pot. Te rog, trebuie să treci peste asta. Deci nu sunt concediată? Desigur că nu. Ți-am spus, dacă reușești, vei fi promovată. Oh, iarăși am migrenă. Ar fi trebuit să fiu încântată că până la nunta Darla mai sunt 2 zile, dar nu-mi puteam lua gândul de la Nick. Cum aș putea să mă îndrăgostesc de cineva care s-ar culca cu logodnica fratelui său și apoi să mă mintă în legătură cu relația? În ciuda faptului că m-am simțit trădată, știam că trebuie să mă achit de obligații, indiferent de situația. Darla, eu... Rick, ți-am spus să încui ușa. Rick? Da, Rick Corina, fratele mai mic al lui Jay și Nick. Nick nu avea o aventură cu Darla. Un val de ușurare a trecut peste mine, până mi-am dat seama că situația e și mai oribilă. Cum ai putut? Există un frate al 4-lea sau al 5-lea despre care nu știu. Te-ai culcat și cu ei. Chiar crezi că te poți descurca cu până când moartea ne va despărți, când nici măcar nu poți rămâne fidelă cuiva măcar o zi? Nu fi atât de provincială. Și tu, cum poți să-i faci așa ceva fratelui tău? Și el mi-a furat prietenele cândva. Darla? Jay, dragule? Nu e ceea ce crezi. Serios? Da, Jay, ea-ți poate explica. Poate ți explic eu ceva. Jay, nu! Lasă-l! Băieți! Vino aici! Stai! Băieți, opriți-vă! Gata, încetați! Rick, oprește-te! Vă distrugeți costumele! Nick! Ești bine? Da, trebuie să vorbesc cu tine. Nu acum! Am vrut să-mi cer scuze. Nu contează! Nu mă interesează doamnele căsătorite. Știu, am făcut o greșeală referitor la tine și Darla. Darla? Eu vorbesc despre tine. Ce? L-am întâlnit pe soțul tău săptămâna trecută. Ce? Ce se întâmplă aici? Încetați imediat! Ar trebui să vă fie rușine. Ce ai încremenit acolo? De ce nu intervii? Eu... Nu contează. Avem o nuntă în 15 minute și să fiu blestemată dacă producția Jennifer Douglas va fi anulată pentru prima dată. Tu bea asta. Și îmbracă-te. Băieți, aveți grijă ca tatăl vostru să nu afle nimic. Cât despre tine, ai făcut destul de rău. Așa că încearcă să stai ascunsă. Nu vei reuși niciodată în această afacere dacă nu înveți cum să o gestionezi. Mulțumită sticlei lui G, Jay a reușit să ajungă la altar. Și după câteva înghețituri, am reușit și eu să ajung la locul meu. Vreau să vă spun că parcă rezolvasem totul datorită empatiei și abilităților mele organizatorice. În realitate însă mirele s-a îmbătat, în timp ce G i-a convins pe Darla și pe Jay să facă nunta.
Căsătoria este o instituție sacră creată de Dumnezeu ca simbol al unirii dintre bărbat și femeie. Dacă cineva se opune acestei uniuni, vă rog să vorbiți acum. Cred că vom trece la jurăminte. Inelele? Aceste inele sunt un simbol al angajamentului și al fidelității. Extraordinar. James, o iei pe dar de soție, să o ai și să o ții de azi înainte, la bine și la greu, până când moartea vă va despărți. Cum ai putut să mă înșel cu fratele meu? Vrei să repet întrebarea, fiule? Nu, nu e necesar, părinte. Cu tot respectul, nu iau pe dar la de soție. M-am răzgândit. Nu mai vreau. Stai puțin, nu mă poți părăsi pentru că eu te părăsesc. N-ai decât. Dar la nu. Liniște, mama, am ceva de spus. Nu m-aș căsători cu Jay Corina nici dacă ar fi ultimul bărbat de pe pământ. Și nu aș fi avut niciodată curajul să-mi exprim sentimentele adevărate, dacă nu ar fi fost Lauren Crandall. M-a convins că trebuie să fiu sinceră cu oamenii care țin la mine. Nu asta am vrut să spun. Ideea e că îl părăsesc pe Jay pentru că sunt îndrăgostită de fratele lui. Nick? Nu, Rick. Deci pe el l-am văzut dezbrăcat. Și sunt mândră să-ți spun că port copilul lui. Chiar dacă Darla nu a mers până la capăt cu ceremonia, Lou Tedeschi urma să fie blestemat dacă nu ar fi mers până la capăt cu recepția. Jim a avertizat că nu voi reuși dacă nu preiau conducerea. Deci, datorită unei combinații de stres copleșitor și ser al adevărului, am decis să uit de bunăcuvință și să vorbesc pe șleau. Ei, știi? Scuze, dar trebuie să-ți fie rușine. Nu, n-am terminat. Trebuie să crești și să știi ce înseamnă să fii bărbat, frate și în 7 luni, tată. Acum ai terminat? Cu tine. Vreți să știți ce cred eu? Dragă, nu sunt sigură că înțeleg. Trebuia să o sterilizați pe Darla când avea 15 ani, nu-i așa? Doamne! Ne scuzați, vă rog, îmi pare rău, Lauren. E timpul să te duci acasă. Ce? Nu vreau să mă duc acasă. Vreau să preiau conducerea. Oh, mă simt amețită. Haide. Nick. Doamne, a fost o neînțelegere. M-am înșelat în privința ta și a Darley. Și tu, în privința mea și a lui Brad. Și nu suntem cu adevărat căsătoriți. Adică suntem din punct de vedere tehnic, dar suntem în proces de divorț. Oare nu e veste bună? Lauren, nu doresc să ne mai vedem. De ce? Pentru că n-ai avut încredere în mine. Lauren Crandall? Ești concediată. Grozav. Cuvintele lui Nick îmi sunau în cap de când m-am trezit. Mi-a arătat că eu am probleme cu încrederea și avea dreptate. Trebuia să-mi dau seama.
Dar chiar fiind chinuită de o mahmureală oribilă, am avut un moment de claritate. Regula numărul 8. Când vine vorba de dragoste, nu există reguli. Lasă-o baltă. Cum te simți? Să vedem. Sunt singură, șomeră și m-am făcut de râs. Uite, de ce nu sunt pe G să-ți ceri slujba înapoi? Pentru că era o binecuvântare ascunsă. Mai degrabă aș fi săracă și șomeră decât să fiu la mâna lui G. Deschid eu. Pun pariu că te vor înveseli. Sunt atât de frumoase. Da. Sunt pentru tine. Crin pentru crinul meu? Te rog, vino acasă cu dragoste, Banjo. Oare nu e cel mai drăguț tip? Ce s-a întâmplat cu regula ta de 3 luni? Uneori viața te surprinde. Vestea bună e că îți poți recupera apartamentul. Minunat! Acum pot adăuga singuratică în lista mea. Ce putea fi mai rău? De fapt, te-a sunat mama. A zis că trebuie să vă întâlniți la prânz. Lauren, e 11 dimineața, dragă. De mult trebuia să te piepteni. Și de ce porți ochelarii? Ăia ridicol. Mamă, mai încet. Te rog să cobori vocea. De ce? Ești mahmură? Te implor. Putem vorbi despre altceva? Da. Uite. Da, știu. Da, însă vezi coperta. Consultant junior de nuntă, experți adevărați. Ascultă. Femeile renascentiste de azi, consultanți juniori ca Lauren Crandall, se ocupă de toate, de la voaluri rupte până la miri atârnând pe ziduri. Au menționat-o și pe G? Nu. Va face o criză. E minunat. Acum tot ce ai nevoie este un bărbat cu care să împărtășești succesul. Îmi vine în minte doar unul. L-ai sunat pe Brad? Mamă, trebuie să-ți spun ceva și te rog, ascultă-mă cu atenție, pentru că mi-a luat mai mult de un an să-mi fac curaj. Ce este, dragă? Păi, Dumnezeule, ești lesbiană? E în regulă dacă ești, atâta timp cât încă mai pot avea nepoți. Mamă, nu sunt lesbiană. Adevăratul motiv pentru care m-am despărțit de Brad e că m-a înșelat. Ce? A încercat să se culce cu Lily în timp ce eram căsătoriți. Nu. Întreabă. O, Doamne. Și în tot acest timp voiam să-l apropii pe un trișor de fiica mea. Iartă-mă. Mamă, nu e vina ta. Nu știai. Ei bine, de ce nu mi-ai spus mai devreme? Mi-a fost rușine. Ai o căsnicie perfectă. Chiar nu am vrut să te dezamăgească. Lauren, niciodată nu m-ai dezamăgi, orice ai face. Mulțumesc. Nu, ție-ți mulțumesc. Să fiu sinceră, chiar mă bucur. E bine. Acum nu trebuie să fiu politicoasă cu enervanta de maică-sa. Mamă, te iubesc. Și eu te iubesc, draga mea. Încrederea mamei mele m-a impulsionat să fac niște pași. Îmi lipsea munca mea. Îmi place să organizez nunți și oricât de provocatoare e această ocupație, mă face fericită. Regula numărul 9. Chiar și la o nuntă cu gafe catastrofale, trebuie să existe întotdeauna un moment de bunăvoință pură, necondiționată. Te vei căsători cu mine? Știu că am contribuit și eu la o clipă sau două de armonie perfectă de care am parte și eu și atunci mi-am dat seama. Mi-am dat seama. Nu am vrut doar să urmăresc aceste momente fericite. Am vrut să le trăiesc. Salut! E cineva aici?
Ia te uită, nu cumva a apărut din iad organizatoarea de nunți? Jay, îmi pare rău, mi-aș dori ca lucrurile să fi fost altfel. N-am vrut ca Rick să plece în luna mea de miere. E bine că ai aflat acum. Crede-mă, doare mai mult după ce spui, da. Ce dorești? Îl caut pe Nick. Nu este aici. Știi unde e? Tocmai stins un incendiu la Wrigleyville. O să cureți o vreme. Nu pot să aștept. Jay, trebuie să vorbesc cu el. Ce faci? E o urgență, nu-i așa? Te duc eu. Fratele tău avea dreptate. Referitor la ce? La tine. Nu ești un tip rău. Atenție, la o parte! Așteaptă! Aproape am ajuns. Nick! Nick! Lauren? Ce faci aici? Fratele tău m-a adus. Trebuie să discutăm și... Scuză-mă că nu am putut aștepta. Sora mea mi-a spus astăzi ceva cu adevărat înțelept. Mi-a zis că viața e plină de surprize. Uneori apare cineva cu adevărat special pentru care merită să-ți asumi un risc. Și cred că știu asta. Știu că merităm să ne asumăm riscul. Dacă mă dorești, aș vrea o a doua șansă. Pot să te îmbrățișez? Nu. Uite ce murdar sunt. Haina ta e curată. Deci, vei răspunde? Nu. E în regulă. Știu că dosarul este aici, Barbara. L-am căutat. Știu că îl voi găsi, bine? Îmi pare rău că durează atât de mult. A fost haos pe aici. Barbara, voi reveni cu un apel. Lauren. Mulțumesc lui Dumnezeu. Am venit să-mi iau lucrurile. Nu poți pleca. De când ai plecat, biroul s-a dus naibii. Nu am plecat. M-ați concediat. Nu, ideea e că după articolul din revistă toată lumea întreabă de tine. Trebuie să te întorci. Nu știu. Dacă nu pentru mine, atunci de dragul lui Snickers. De când ai plecat, el distruge totul în jur. Nu-mi place să vă dezamăgesc, G, dar mereu a fost așa. Bine, uite de câine. Te promovez. Îți plătesc 6 cifre. Poți chiar să ai propriul asistent. Propriul meu asistent? Poți să-ți faci singură programul, orice vrei. Voi accepta oferta cu o singură condiție. Orice. Că de data asta renunț. Poftim? M-am săturat să mă tratați ca pe o servitoare și apoi să vă asumați meritele mele.
Astea sunt mulțumirile pe care le primesc pentru că te-am luat sub aripa mea? Cum ai putut să-mi faci asta? Ușor. Snickers încetează acum! 6 luni mai târziu. Salut, șefa. Ți-am adus un latte? Ți-am spus să nu mă servești. Suntem egale în acest birou. Ei bine, atunci îmi fac o majorare de salariu. Nu insista? Trebuie să plec. Nu te la 8, nu-i așa? Da. Să știi că ne întâlnim într-o oră. Da. Bine. Și Mark, Da, dragă? vrei să te schimbi? Desigur, dragă. Nu trebuie să eclipsezi mireasa. Ne vedem imediat. Tu faci ultima tură și eu verific mireasa. Recepționat, domnișoară. Cum reziști, surioară? Grozav, totul merge conform planului. Bine. Scuze. Arăți minunat. Mulțumesc. Din cauza ta mi se va strica machiajul. Poftim. Obiceiurile vechi mor greu. Mă bucur pentru tine. Credeam că mizeria iubește compania. Păi, ar fi mai bine să începem. Ești pregătită pentru asta? Mai pregătită ca niciodată. Deci, ce am învățat? Regula numărul 10. Amintiți-vă că dragostea adevărată nu înseamnă invitații extraordinare sau o petrecere nemaipomenită. Adevărata dragoste e ceea ce găsești când te aștepți cel mai puțin. Dragostea adevărată își asumă riscul că poate să nu fie fericiți împreună până la adânci bătrâneți. Dragostea adevărată o ai cu bărbatul care te iubește pentru cine ești și care îți spune am încredere în tine. Această dragoste va supraviețui. Ne cheamă datoria. Trebuie să plecăm. Să aveți o zi bună, felicitări. Și chiar și unei nunți deloc perfecte. Oricum continuăm. Dragi prieteni, ne-am adunat aici Ați vizionat filmul Da, dar mai degrabă Ba. Traducerea Mariana Gabura, regia dublajului Svetlana Kuzmina, asistența tehnică Angela Casian, lectura Ludmila Gheorghiță și Valentin Zorilă.